de presă de dinainte de începerea celei de-a doua ediție a festivalului de teatru tânăr Ora de Teatru, festival realizat cu sprijinul Consiliului Județean Vrancea și organizat de Asociația Crota și care are ca sponsor principal Nuclear Electrică. Avem alături de noi pe domnul Cristian Dănuț în calitate de vicepreședinte al Consiliului Județean Vrancea, reprezentant al instituției care a finanțat acest proiect, domnul primar Cristi Mihai Misăilă, care este partener al nostru, al festivalului, ne-a oferit logistica necesară, spațiul necesar pentru a desfășura activitățile, și pe domnul Alexandru Pribeagu, actor și care anul acesta este pentru prima dată la noi și desfășoară ateliere de teatru cu copii diagnosticați cu autism. De auz și vorbire. Și nu, în ultimul rând, ateliere de teatru cu copii instituționalizați de la DGASPC Vrancea. Aceasta este una din noutățile festivalului de anul acesta. O să dau cuvântul... Bună ziua! Mulțumesc, domnule Sfăgloagă! Care vă face o deosebită plăcere să fiu alături de dumneavoastră la acest moment de deschidere a cele de-a doua ediție a festivalului organizat de Asociația Prota. Asociație care a început această poveste în 2020 cu un concurs. Un concurs de idei, de variante de a aduce tinerii alături, de a lega tineri chiar în aceste momente, dacă putem spune, ale trăirii noastre în acest an, când ar trebui să fim mai distanțați, când trebuie să ne manifestăm altfel. Da, tinerii trebuie să fie în legătură unii cu alții, trebuie să meargă mai departe, iar asta este obligația administrației publice județene și cu siguranță și de această dată și-a dat aportul. Prin acele finanțări de la bugetul Consiliului Județean pentru proiecte realizate de tineri pentru tineri. Cu toții știm, trupa Prota este o trupă emblematică a județului Vrancea, cu care ne mândrim. Iar pe noi, vrâncenii, suntem bucuroși și mândri totodată. Domnul președinte Marian Oprișan și administrația publică județeană întotdeauna a sprijinit tinerii, a sprijinit ideile tinerilor și cu siguranță aceasta este doar a doua ediție. Avem încredere că vor fi și alte încercări adresate administrației publice județene, cât și a celor locale din județul Vrancea, pentru că știm prea bine trupa Prota nu doar în Focșani sau în Panciu, da? Ei sunt polivalenți, oricând, oriunde pot face ceva minunat. Ne amintim de Mausolee pe bicicletă, da? Când am fost la Mărăști, ne amintim de diverse locații în județul Vrancea, iar dumneavoastră au fost acolo. Au fost pentru că au știut că vor fi tineri, vor fi oameni care se vor bucura și ne vor bucura totodată. Da? Anul acesta, trupa Prota, Asociația Prota, a câștigat o finanțare de 40.000 de lei de la bugetul Consiliului Județean Vrancea pentru acest festival. Ne dorim un succes. Cu siguranță va fi un festival de un real succes și trebuie să mergem mai departe. Mulțumesc! Vă mulțumesc, în primul rând, pentru invitație. Este o bucurie să fiu alături de dumneavoastră, de reprezentanții acestei trupe minunate cu care noi, focșanenii, vruncenii, ne mândrim. Este un prilej de bucurie pentru că putem să arătăm tuturor cetățenilor din municipiul Focșan și nu numai, că avem tineri de valoare. Tineri care, iată,
vor să facă ceva și să împărtășească din experiența deja foarte vastă acumulată în acest domeniu, deși dacă ne uităm în actele lor de identitate, mulți dintre componenții acestei trupe n-au trecut de un sfert de veac. Ei au o experiență extraordinară și știu foarte bine ce au de făcut. Îi felicit pentru inițiative, îi felicit în primul rând pentru faptul că se gândește la copiii cu dizabilități. Este un lucru care de cele mai multe ori este apreciat favorabil, dar în special este un lucru de suflet. Este un lucru care ne ajută pe noi toți să conștientizăm că ceea ce ne-a dat Dumnezeu ar trebui să prețuim foarte mult. Iar prin ceea ce noi reușim să facem, prin faptul că sprijinim și am sprijinit întotdeauna actele de cultură, demonstrează încă o dată că suntem, înainte de toate, purtătorii în suflet a unei credințe. Aceea că trebuie să păstrăm identitatea de neam și țară. Prin promovarea valorilor noastre culturale, prin promovarea valorilor noastre tradiționale, prin promovarea limbii române, prin promovarea tuturor virtuților prin care românul este caracterizat, asta înseamnă că reușim în continuare să ducem mai departe mândria de neam și țară. Și am spus-o de fiecare dată. Că avem o datorie morală față de predecesorii noștri, față de istoria neamului nostru și față de viitorul nostru să promovăm aceste valori. Și ceea ce face trupa Prota în această activitate a dumnealor, nu numai în aceste două acțiuni, și le dorim mult succes să participăm la cât mai multe, astfel de manifestări, dar ceea ce face trupa Prota este o mică parte din ceea ce ar trebui să facă mulți dintre noi. Aceea de a ne promova ca neam și țară. Le doresc mult succes tuturor participanților. Vă sprijinim cu tot ceea ce putem și sper eu ca anul viitor aceste instrumente care ne îngrădesc respirația și mimica să dispară și să putem să vedem cu adevărat zâmbetele pe fața tuturor focșănenilor atunci când vor asista la reprezentațiile acestei minunate trupe. Mult succes! Pentru că ar putea să vă împărtășească cam cum este să lucrezi cu copii diagnosticați cu autism. Atunci când am făcut acest proiect sau și când noi îl desfășurăm, nu l-am gândit neapărat ca un act de cultură, ci l-am gândit ca un proiect educativ. Am fost foarte surprins și plăcut surprins să aflu de toate activitățile pe care trupa Prota și ceilalți care sprijină activitățile în acest sens și să văd rezultatele pe care le-am tot auzit și m-am bucurat foarte mult să iau parte la un astfel de festival. Din experiența mea de mulți ani în care activez și ca trainer și ca protagonist în unele festivaluri, am avut surprinderea plăcută să văd că în acest festival se adresează și unei alte categorii de public care de multe ori este mai puțin solicitată sau mai puțin cooptată în astfel de proiecte culturale și educative. Și deoarece în ultima perioadă a existenței mele m-am confruntat și spun asta pentru că este o activitate care nu este atât de la îndemână în sensul în care necesită o abordare și o implicare emoțională. M-am bucurat foarte mult să fiu solicitat în acest sens și să iau parte în acest festival și în calitate de animator de astfel de ateliere și ca și art terapeut, deoarece am această formare. În ultimii ani am avut ocazia să mă formez în zona aceasta de art terapie, să lucrez cu
un grup destul de mare de copii care sunt sub spectrul acestui sindrom autism. Și am avut plăcerea să descoper astăzi în cadrul Spitalului Județean, vă ziceam și dumneavoastră. E centru care aparține de jet de astăzi, ce branche. Am înțeles, da. Este acolo un centru... Spitalul Județean în Vrancea, unde am întâlnit o echipă extraordinară și dedicată. Am avut deja multe de învățat din scurtele discuții pe care am putut să le purtăm și în același timp am descoperit că este o comunitate destul de importantă de părinți care au acces la astfel de ateliere și practic de terapii pe care cei de acolo le propun. Iar eu, prin experiența și ceea ce am putut eu să aduc în această primă zi de ateliere, am încercat să propun lucruri pe care poate copiii și părinții din acest centru n-au mai avut ocazia să le facă și ne-am bucurat împreună de o experiență foarte frumoasă.